Începutul lunii septembrie aduce un nou eveniment de promovare a turismului din Parâng. Autoritățile locale de la Petroșani și Asociația de Schi Turism Montan Pro Parâng vor organiza un nou eveniment în stațiunea montană. Care va avea loc în Parâng, primăria este coorganizator împreună cu Asociația Pro Parâng. Domnul Radvanski vă va da detaliile tehnice sau mai multe detalii legate de această competiție. Vor veni foarte mulți participanți și cred că e un lucru bun pentru Parâng în primul rând și pentru Petroșani în general. Pentru al doilea an consecutiv, asociația noastră organizează Trofeul Pro Parâng, care se face etapă în cadrul campionatului național Ștafeta Munților. Acest campionat a fost înființat în urmă cu 5 ani, este o inițiativă privată a unor asociații și vrea să revigoreze sau să readucă în atenția tinerilor îndeoseb noțiunea de mișcare, noțiunea de distracție la foc de tabără și tot ce implică astfel de activități. Astfel, evenimentul se va desfășura pe un număr de 3 zile. Cu data de 9 vineri așteptăm participanții, care obligatoriu trebuie să sosească în tabără. Tabăra va fi și locul de pornire va fi zona turistică Parâng, cabana școlii sportive și ANEFS. Ei vor participa la mai multe probe, probă de teorie, probă de raid montan, un fel de drumeție contra cronometru, dar nu maraton, pe categorii de 6 categorii de concurs. Au și o probă tehnică de orientare. Toate evenimentele vor începe sâmbătă dimineață. Seara va fi un foc de tabără cu probă culturală care va încheia competiția propriu-zisă. Urmează ca duminică să fie festivitatea de premiere și se igienizează tabăra și ne luăm rămas bun de la ultima etapă a campionatului. Cine sunt cei care pot participa? Pot să participe orice asociație sau ONG sau club sportiv sau familie sau grup de 3 persoane care se încadrează în una din cele 3 categorii. Categoriile fiind Open, categoria cea mai lejeră în care pot să participe 3 persoane de orice sex și vârstă. Și după aceea încep să le personalizăm, deci sunt juniori, copii 14-18 ani, veterani, elitul care este, să zicem, cei mai rapizi din această competiție, femininul, în total 6 categorii. O echipă este compusă din 3 participanți. Trebuie plătit o taxă? Nu este nicio taxă, nu se plătește nicio taxă. Concurenții vin din toată țara, până la, în prezent, în cele 6 etape care s-au desfășurat. Au fost concurenți din Galați, din Iași, din București, din Argeș, Pitești. Sunt mai multe cluburi, dar și asocieri de 3 persoane, familii cu copii, poate să participe la concurs. Unde se organizează în țara asta de concurs? Deci anul acesta au fost 6 etape. Am fost în Munții Măcinului, organizat de Gălățeni, am fost în Piatra Craiului, organizat de un club din București, Bucegiu, Făgăraș, a fost Retezatul și Baia de Fier. 6 etape. Parângul fiind a 7-a etapă. Și ultima. Și ultima, și dacă știți, ca și la fotbal, e destul de important și noi mizăm pe o participare bună. Sperăm 250-300 de participanți. Am încercat și o înscriere electronică pe site-ul nostru. Încă nu se înscriu, probabil pe ultima 100 de metri, dar clasamentul este foarte strâns și nicio echipă nu-și poate permite să nu vină, pentru că pierde clasamentul final. Am făcut curios cu proba aceea culturală, ce constă? Deci fiecare club sau formație are o reprezentare și în fața focului de tabără se cântă, se spun scenete, glume, exact cum era mai de mult pe, eu știu, pe acțiunile astea cu tineretul, cu pioneri. Există un mic juriu care îi jurizează și la sfârșit vor fi recompensați cu premii. Echipa petroșaneană pe ce loc se află? Deci noi ne aflăm în momentul de față pe locul 11 ca și cluburi. Am avut prezență mai bună la categoria veterani. Am avut așa, acolo ne aflăm pe locul 4. În total sunt cam 70 de cluburi și asociații înscrise. Tot secretul cu aceste competiții sau campionat este să reușești să participi cu cât mai multe categorii. Deci sunt 6 categorii în total. Dacă particip cu 6 categorii, atunci aduc
în cadrul clasamentului general cât mai multe puncte. Aici apare și o problemă, să ai și suficienți oameni, să aibă disponibilitate, să aibă posibilitate materială să putem să facem deplasarea și așa mai departe. Sunt mai mulți factori care determină la câte categorii putem participa. Pentru noi, faptul că am participat la toate etapele a fost foarte benefic. Dacă Comisia de arbitri din partea ștafetei ne apreciază cu o notă mai mare de 8,50, ni se dă dreptul să facem și anul viitor etapă. Totul depinde de cum reușește ediția prezentă. Trebuie să găsim soluții și parteneri și sponsori, că trebuie să schimbăm anul viitor traseul, deci traseele se schimbă în permanență, nu poți să-i inviți să-i trimiți pe același traseu. Devine plictisitor și ei caută ceva nou și interesant. La acest eveniment sunt așteptați să participe cluburi și asociații sportive din toată țara. De asemenea, prin organizarea acestui eveniment se dorește și promovarea zonei turistice Parâng, a turismului sportiv, precum și dezvoltarea unei relații de colaborare între ONG-uri.